mi-a dat-o? Cotoiul. Nu o vreau. Vrei să vezi camera, tati? Da. Hai, că vine Hai, uite Măruara. la cameră. Cine a venit? Strâng la Florin. Florin. Măruara. Nu știu. Ha? Nu știu. Vine și afară. Andreea? Cine? Cine a venit? Mărioară. Mărioara, nebuna? Nebună. Nebuna? Ei! Ia, tati. Andreea. Ei! Ia-mă, Andreea. Bă. Ia-mă, du-ți. Dă-te. Hai, Are tati. micher. În jurul, tati. Are În micher. jurul, tati. Vai. O Mărioara o dă afară, le-am zis. Că nu-mi place nimic acolo. Ce dați până în fața? Da, fața. Puțin? E bun. Puțin. Vine el. Puțin. Ia-l. Deci sau eu? Ia. Puțin. Valeare! Valearu! Dă-te-mă la o parte, nu te filmezi pe tine. Hai, dă-te din față. Da? Hai, nu, nu. Bă, dar ești enervat, du-te că-ți bag să fiți un sanduc. Hai, mă, termin odată, du-te de aici. Pupă-mă, mă. Bă, nu, ușor cu tine la poate mi-mi bagi un... Dar du-te, da-te. Nu spera. Cine e acolo în poză? Cine mănâncă? Cine e acolo în Ce poză? mănâncă? Cine e acolo în poză? Ce mănâncă ea? Care e ea? Eu. Tu? Ce mănâncă? Măr, nu Ce-ai vezi? dat prețulit afară? Ia. Hai, ia-ți măr. Nașmă, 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 nașmă. Ia-ți mărul, ha. Na. Ia-ți mărul. Na. Goule. La moară mama dacă mai am una. A? Ce fac eu? Eu am dezbrăcat-o. Eu, tati. Tu te-ai dezbrăcat singură? Da. De ce? Așa las. Ia. Pune în puțin. Ia să nu Nu ți-o? Nu mai că vreau să arunc ăsta afară. Deci nu-mi bai. Ce? Deci nu-mi bai. Deci nu te-am bat. Taci! Nu te-i amat. Na, na, na. Vine. Vine.
Saya mah. Saya kembali mas. Nanti kembali. Bisa kembali. Ini baik. Nah, ya. Oke, mana? Nah, baik. Baik. Ya, pun. Sudah. Dah. Ini kamera. Ito nurame. Iyo natin. Dah. Kumashi namin. Dah. Tati, si Fatima duduk di shop. Mă nervează că nu-i semnal. Da.